Anturaj 2010, o colaborare ce te lasă rece. Dar las că trece, suntem tot aici, preferăm dansul în loc de servici. Dăm totul pe ringul de dans, mișcări agresive ce te țin în suspans. Nu e vals, e street dance, e o pasiune ce o trăim intens. Fără stres, fără nimeni pe cap, când putem ne descărcăm prin cramp. Vrem libertate în mișcare, să-i dăm drumul la urbanizare. Gold Records se aude în difuzoare, Anturaj Crew se vede pe monitoare. Ce faci, frate? Nu sta deoparte, aici nu e loc de vise deșarte. Ne trăim viața în pași de b-boy. Nu-ți place, nu te uita la noi. Apare trupa, apar problemele când b-boy și arată schemele. Ne băgăm și la un top rock, o combinație cu un footwork. Și în loc să cânt eu pe refren, îi lăsăm pe Anturaj, trebuie să-i vedem. Cumva și de volum mai tare, ridic o mână sus pentru mișcare. Fiecare dansator vrea să arate mișcările făcute de el ca la carte. Uită-te la noi, poate te prinzi și tu, poate așa înțelegi mesajul. Asta nu e odă, asta nu-i baladă, asta e pentru cei ce vor să vadă. Ne exprimăm prin dans și muzică, reprezintă-ți Anturajul, nu-ți fie frică. Dacă rapperii au liber la cuvinte, atunci ei bagă ce mișcări le vin în minte. Dau cu pace pentru trupele de b-boy, pe următorul clip să bage tricuri noi. Blondul și cu Anturaj Crew 2010, acum ai văzut cam tot ce se petrece.